Se depun următorul jurământ de credință în conformitate cu dispozițiile R62-96 din legea 188-99 privind statutul funcționarilor publici republicată cu modificările și completările ulterioare. Jur să respect Constituția, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, să aplic în mod corect și fără părtinirii legile țării, să îndeplinesc conștiincios în datoririle ce îmi revin în funcția publică în care am fost numit, să păstrez secretul profesional și să respect normele de conduită profesională și civică. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Dat fiind că este an electoral, atât noi la prefectură, cât și serviciile de concentrate le voi cere să aibă o atitudine echidistantă, egală. Noi respectăm și vom sprijini în egală măsură toate formațiunile politice, dar strict pe legea în vigoare la acest moment. Va trebui să ne concentrăm în principal pe un control mai serios de legalitate pe actele emise și adoptate de autoritățile locale, dat fiindcă constatăm în ultima perioadă, perioada fiind deja de campanie electorală, mai sunt și derapaje la nivelul administrației locale în această materie și cred că va trebui să fim mult mai atenți. În mod asemănător, va trebui să ne concentrăm pe legea retrocedărilor, a cărui final se apropie și în sensul ăsta primarii, preocupările lor în principal la momentul ăsta sunt pe alegeri și mai puțin pe restituirea proprietăților către cei îndreptățiți. Printre cei prezenți la ceremonie a fost și Ioan Marinescu, cel care a ocupat funcția de reprezentant al guvernului în teritoriu vreme de un an și trei luni. Personal, și sper să mă credeți, mă bucur că s-a făcut această alegere, pentru că era normal ca după o carieră de atâția ani dumneavoastră să ocupe această funcție. Sincer, prefecții sunt cei cu teritoriu, greul legalității l-a dus domnul Gigi și este o cununare a activității de o viață. Mă bucur sincer, n-am niciun fel de regret. Pentru mine a fost o etapă de experiență deosebită și ne dorim succes împreună mai departe. Dacă voi mai fi util undeva, cu siguranță o să fiu prezent.